Hai să spun. Bună ziua! Bună ziua! De unde ești tu? Să știe de unde, că de la Rănovați. Rănovați în obstina lui Petroț. Da, comună lui Petroț. Rănovați un sat mai mare. A doilea în Serbia. În Serbia, mare sat. Ce limbă se vorbea în satul ăsta? Poate să știe că limba românească, aici tot România și fost. În comuna lui Petroț sunt 40% români. Aia ne fac ăștia pe noi care nu știu nici cât istoria, aia ce sunt laiții de istorie, că noi sunt vlasi, dar în limba noastră, nu există vorba vlasi. Da, da, în limba sârbiace se zice vlasi, ale limba română noi nici când n-am spus, noi nici vlasi, așa ceva. Noi am zis tot niște români și români avem să-și vorbim. Dar ăștia și în casa lor nu se vorbește românește și a făcut, cum se zice românește, Consiliul Național ăsta, Ticea și Gregoi, eu de să ne aducă cum au dus a lor copii, de să nu știm noi românește, cum a lor copii nu știu să vorbească românește, nici o vorbă, că e rușine să vorbească limba asta, limba așa, a noștri părinți să vorbim asta. Aia vreau ei cu noi să facă și ei merg la ala lucru de să ne zătrească. A noastră limba e mai bătrână decât toate limbile, că noi nu ducem noi nume de la români, noi ducem de la Roma, la români. Aici a fost Imperia Romană, n-a fost altă imperie, până n-a fost aici. Așa știu că se facă ei cu noi acum ăștia care au ajuns. Așa lucră cu noi și Državna bezbednost și securitatea statului. Toți lucră cu noi. N-aș vrea să pierde românii din Serbia. Vreau că dar se semelează. Ne pergem de tot. Aia a făcut cum e satul Lăscova și Scoțul. De puțin să mai vorbește. Păi uite ca să ne scoți ei când a fost popii sanoniști ei, toți mai de satul s-a izăsit că Iugosloveni. Aia n-ai vrea nie ăștia politiciari ăștia i-a mânat să vrea să fie Iugosloveni. Cum ei satul României să fie Iugosloveni. Aia știi, a făcut cu noi. Nu știu unde mergem într-o parte și nu e bună. Da, pot să zic că aia noi avem de poveste în Skupština lui Srbije, Ticea, istoria, a el e profesor biologie, pa poate că au plat el cu DNK analiza, că noi nu nisem români, mai nisem vlasi, dar el știe că aia ca o biolog, el poate să știe să lucre ala o DNK. Păi mai rău când oamenii care nu sunt din profesia aia poveste și au și nu știu. El poveste și aia el să nu se lasă nici cum de povestit și merge tot la lui parce. A oamenii îl ascultă, zic că el știe și el. De-aia este facultetul de istorie care se studiește cu Ania, nu Ticea studiat de biologia, dar acum e poveste în Skupština istoria. Și a fost Vlaški Naționalni Savet, cum a trecut el în mâinile lui alții, deci nu... A trecut că în statele sârbiești a fost mai mulți ăia care a zis că Vlasia nu știe o vorbă românească. Nu știe o vorbă românească, spune că e vlașul, poveste de aia, dar n-ar fi trecută. Noi am văzut că în pline saturi ar veni sârbi în satul românesc să spună că se români, samo să ia Naționalni Savet al românilor. A unde-s banii de la Naționalni Savet? Și unde-s dați banii? Până acum nimeni nu știe a lor unde. Uite aia spun că
mergem de rău. El voi știți că po ustavu u Srbije kao nacionalna manjina aveți prava isto ca alće nacionalne manjine. Da li aveți voi ostvarena a voastră prava ili nu? Nu. Pa ce problem aveți? Deși că aia toți spun ei că mai mare standarduri, nimic nu e pe acolo. Da, A ce problem de mănăstirile? Aveți voi prava la mănăstiri, de biserică, cum se zice? noi, asta ce spun ăștia, sârbii, că noi nu avem dreptate la ala lucru, ei au dreptate și ei când spun că au ăsta mănăstire în Australia, în America, făcută aia să acolo, nu să misticăm. Noi nu putem să avem în a noastră. Znači Srbi au mănăstiri în toate državele. Tot ce države Și în România au mănăstirile lor. Și da, ale noi nu avem, că noi îi sunt și eu mai mici decât ai alții. Znači Srbii iau pravo în România sau mănăstiri, a noi în Srbia nu avem pravo. Nu avem uite aia. Și de-aia ei au și în România multe mănăstiri. Așa a fost de, aveți voi radio a vostru, aveți televizie, aveți novini. Nimica. Acum ăștia români îmbănați au tot, a noi sub Dunăre nu avem nimic. Acum aia, discriminația și aia. Aia să se întrebe ăsta și zic că e conducerea lui Serbia, de ce așa de. Aia znači rukovodstvo Srbije să se întrebe, deși să se întrebe și Aleksandar Vučić și toți, că Aleksandar Vučić le face tot, e aia. Privim se da ne facem cum nazывал. Păi este avem ca un poslanic din Mănăstărița. Ala e făcut, ala e poslanik al u državna bezbednost. El je poslanik sta pus cum e muzica așa el joacă. La muzica lui. Păi el e înaintea lui Năprănea să băgat așa na spiscu, nu e el ales de la oameni. El nu e de la oameni ales. Da, s-a băgat el. Da, s-a băgat el. Deci el ne predstavlja nu e... Unde? El de că va ști și eu de să întreabă tu și el are ca audiență fetița istoria o știe. Anul zice acum că el zice că zavrșește un facultate. Are venit să spună și eu važno, el. Ăsta om. Nu, că nu pot eu. Mă duc că grăbesc... Și am vrut să mai zic că... Ești tu la noi radio, este radio, la Radio Petroață în limba românească, știi? Unde aia? Aia e cenzurisă, nu? Aia e teamă și... Aia nu e limba română? Nu e, de unde? Când el, după jumătatea ăsta, sârbește, aia și limba, da? Aia e făcută așa de să fie ăsta... Hai da strucământ. El aveți voi Românie, partea voastră românească aici în Serbia, care stvarno ajută lui românii noștri? Este în Serbia, nu aici. Aici românii numai ăsta mai mult există aici românii timoceni, a noi aici ni se îndeparte 100 și mai pice de kilometri de la tine. Aia e greșeala și în România și spun și tot. Arul Sârbiei e bun aia că e bun că e teritoria mică. E mică teritoria și atunci a vorbit de la nostru. Și lui de că va da școală, ei pot să diare ca aia puțin. Și acum președintul nostru aici în Petroț, el lucră de firmă cu România, a nu-i place de români, cum aia? Nu e limba aici. Și românii ne-a trimis cât ajutare de nevoie la asta în Serbia, trimis, nu e samo în Petroță, trimis în toată țara sărbească. Asta nu e limba aici să ei meargă și eu de noi românii să lucrăm. Nu e limba din alea. Ai și eu să spun de românii noștri, vreun predlog și eu așa. O să le spun să-și păzească limba, obiceiurile lor, să păzească aia ce au de la părinți, tot, să nu se piardă ala lucru, că aia ei vreau că noi să ne pierdem de tot.
Ai cu sănătate și Dumnezeu să ne ajute. La sănătate multă. Deci să vedem așa. Bun, și